Salutare tuturor! Începând cu acest videoclip, vreau să fac o serie de tutoriale în care să vorbesc despre rigurile și monturile pe care eu le folosesc de ani de zile, care îmi oferă încredere și siguranța capturii după mulți ani în care am încercat diferite alte riguri și monturi. Pentru început vreau să vă arăt și să vă explic montura pe care o folosesc eu pentru pescuit la momitor. Este o montură foarte simplă și eficientă pe care o folosesc atunci când vreau să am prezentări rapide, când vreau să am trăsături, indiferent de specia de pești vizată. Pentru a efectua montura avem nevoie în primul rând de un fir textil suplu, moale, care oferă momelii libertate de mișcare în apă. În capătul firului facem o buclă simplă, nu una foarte mare. O să mă ajut de croșetă pentru a face această buclă. Strângem bucla. Tăiem surplusul de fir. Apoi atașăm momeala de la cârlig, care în 99% din cazuri la mine este un simplu porumb flotant. El nu are aromă, nu este ținut în dip, doar un simplu porumb din plastic. Cel mai important este flotabilitatea lui, care permite, în timpul partidei de pescuit, cârligul să-și mențină poziția pe substrat. Atașăm un varniș de ghidaj cu care reglăm lungimea firului de păr, distanța de la momeală la cârlig. În același timp, în momentul când avem o trăsătură falsă, o trăsătură în care peștele a absorbit momeala, dar nu s-a înțepat, o trăsătură nesemnalizată în avertizor, acesta se mișcă pe tija cârligului, iar noi semnalizăm acest aspect în momentul când reîmprospătăm momitorul. Urmează să atașăm cârligul, care de cele mai multe ori este o mărime mică, numărul 8, ceea ce folosesc sunt modelele de cârlig White Gape și asta pentru că au deschiderea mare, înțeapă mult mai bine în buza peștelui. Introducem vârful cârligului prin varniș, întotdeauna cu vârful spre momeală. Apoi, ca să fim siguri că nu am înțepat și firul, tragem puțin de fir, după care tragem varnișul pe cârlig. Celălalt capăt al firului textil îl trecem prin ochetul cârligului, din spate în față, spre vârful cârligului, iar în acest moment reglăm lungimea firului de păr, poziția momelii față de cârlig. Aducem varnișul la curbura cârligului, iar lungimea firului de păr eu o las până în maxim o jumătate de centimetru. Verificăm mecanica rigului. Sper că observați, acesta se întoarce și înțeapă de fiecare dată în buza de jos a crapului. Efectuăm nodul fără nod. Matisăm firul textil pe tija cârligului de aproximativ 6-7 ori. După care aducem din nou capătul firului textil prin ochetul cârligului din spate în față, spre vârf. Iar rigul nostru este aproape gata. Strângem. Măsurăm lungimea rigului, care este de maxim 6 cm. Iar în capăt facem o buclă prin nodul 8. Un nod mult mai rezistent. O să mă ajut din nou de croșetă. Îl strângem. Tăiem surplusul de fir. Iar rigul nostru este gata. Momitorul se poate atașa și pe firul principal de la lansetă, însă eu prefer întotdeauna o bucată de litcor și asta pentru că oferă protecție peștelui în momentul drillului, în același timp oferă și un camuflaj mult mai bun în jurul monturii
și este mult mai rezistent. Pe ledcor atașez o bilă de cauciuc care oferă protecție agrafei rapide în timpul aruncării. Apoi, bineînțeles, o agrafă rapidă. Înfig bila de cauciuc, stopperul, peste agrafa rapidă. Pe rig o să atașez un simplu manșon de cauciuc. Introducem rigul în agrafa rapidă. Venim cu manșonul de cauciuc peste agrafa rapidă. Astfel am securizat varnișul acesta, nemai putând să iasă din agrafa rapidă. În celălalt capăt al leadcore-ului avem din nou o buclă, iar montura o atașăm de linia principală, respectiv de înaintaj, prin buclă în buclă. Asta puteți să vedeți urmărind un alt videoclip urcat deja pe canal. În momentul înțepării, autoînțeparea o să se producă în greutatea firului, mai exact distanța firului de la lansetă până la momitor. Peștele o să se înțape, astfel semnalizându-se trăsătura. În acest mod ne este semnalizată orice trăsătură, chiar dacă este de caras sau plătică. Asta este prezentarea în apă, o prezentare ideală, cu momeala flotantă, care stă ridicată de pe substrat, cu cârligul care stă în coadă, ea fiind absorbită foarte ușor de către orice pește. Rigul scurt îmi oferă încrederea că momeala o să fie poziționată întotdeauna în apropierea momitorului, momitor care joacă un rol foarte important în acest stil de pescuit. Dar despre asta într-un alt videoclip. Firul moale suplu oferă libertate de mișcare momelii, care astfel produce mici vibrații în apă, vibrații care sunt detectate de către pești. Un plus de atracție, spun eu. Simplitatea și eficiența monturii mi-au oferit în timp o încredere deplină. Încredere care este un element esențial în pescuit. Dacă nu ai încă o încredere deplină într-o astfel de montură, ți-o recomand cu toată încrederea și cu siguranță nu o să te dezamăgească. Nu uita să te abonezi și să pornești notificările, pentru că urmează o altă montură foarte eficientă și ea. Dar până atunci, aruncă o privire pe canal, unde găsești mai multe videoclipuri interesante, sau dacă nu, ți-am pregătit eu unul chiar aici și ne vedem acolo. Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!